Welcome to your vlog, Da, Mr. bro. Kabua. Ai noroc. Yo, Mr. Ștefan cel Bocă. Ia zi, unde mergem noi azi? Suntem pregătiți să mergem la un videoclip? Să vă spun artiștii? Na, hai să lăsăm o surpriză. Uite-l pe ăsta, mă, bă, dă-te, dă-te drum, bă, dă-te, bă, în drum, bă. Bă, ce supărat ești pe stradă, nu? Da? Da? Da. Mergem la gârlă. Mergem la gârlă? Vezi că o oră facem aici. O oră facem? Mergem spre Mogoșoaie. Castle, stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary-eyed nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in light speed. Times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Like leaving breadcrumbs for when I stray. Rely on sacrifice and the price you pay. Living like a fingertip. Pune și ăsta lângă Bă, noi. băiatul. Ia să pune bodul aici. Bă, nene, ce să faci, mă, cu ăștia, mă? Bă, uite, uite altul. Uite altul. Ce faci? Bună dimineața, doamnelor și domnilor, suntem aici pe vlogul lui Carbula, Leonard. Unde? Leonard mă cheamă, mă. Leonard? Să nu te mai bagi în seamă cu mine, mă. Cum mă cheamă, mă? Laurenț? Laur, e în Lorand. Loran, mă, nu Laur. Aia zic. La urmă în engleză. Uneori de fiecare dată sunt mai prost. De unde mergem, mă? Mergem după Bodo la televizor. Bodo! Welcome to my vlog. Am aici pe Bodo de la Bogdan Bodă, televizor. ca să se știe. Și pe Bob de pe YouTube. Da, mie îmi place show. Haide vino cu că sunt bibelou. Show, mie îmi place show. Haide show, vino, haide bro, vino. N-am limite, vreau să-mi iau zbor. Încă stau la bloc, vreau să schimb decorul. Vreau numere în cont să nu le duc dor. Cu muzica la maxim până capăt difuzorul. Ha, să vorbim real, nu am cum să fiu perfect. Nu-i niciun secret, sunt urmărit pe internet. Eu trag aer un pip, nu-s deloc discret. Fac ce-mi vine fără urmă de regret. Și-au mai rămas, zile însorite încă mai am, dorințe rătăcite încă mai am, visuri de trăit încă mai am. Bine. Mai am multe de împlinit încă mai am. Și-au mai rămas doar frunze fără niciun pic de floare. De floare. Și mă uit afară bine, este cald și soare. Ce soare. DOTB is coming, so you better stop running. Mr. C, stop shining with drumming. Like Jamaica, see, they can see the figures, cause the guy we trust. I bust the mic like bust, I drop it, cause the day started first. But first of all, I taken off control. I had the mic like choke the mic like feet up the wall. I feel up the flow like so. Your flow is too slow, not so. When you think that you stand up a little bit, put in me, a little bit me, so I can show you how to be an MC. See ya. Yeah. Picior cu un picior, picior cu un picior. Bate big, bate fac, bate hip, ha. Zic de bal, mortal, mai fac în două balde. Sunt natural, eu sunt super natural, că trebuie doar să cred. Mai am de trăit, mai am de câștigat. N-am de zăbit, n-am de zăbit. Mai am de trăit, mai am de câștigat. Mai am. Oh, da, mai am. Mai am de trăit, mai am de câștigat. Mai am. Oh, da, mai am. Ăsta nu știu bine. Ăsta și...
Vei fi în vlogul meu. Domnul Iisus te binecuvinteze. Bă, stați așa, ziceți-și mie cine sunteți. Wow. Trei, în același timp, 3 ciornigă și Ghetto Gang. Vin. Ei! Diferentate, undul de al meu cartier, scot în stradă tot playul, apar la șirim, săru mama prin camera mă din elicopter. Se dați să mă depășesc, injectez cu motivație nou meu ser. Mi-am luat pum de la viață sever. Muzica e totul, e tot ce sper. Singurul lucru pe care îl mai cer, fă-mă bogat ca în casă de papel. Bag joint, Erizen, rap god gen Eminem, Porsche Cayenne, 10 40 că sunt ben, nimeri mă numesc, în oglindă mă flexez. Literii mă vorbesc, ca MGC, I am blessed. Antidotul pentru vers, dimineața beau un les, rulet și fumez, imediat le vitez. Dar vinde nigga air, cetățenii prevalent. Mesaj neînregistrat, a făcut de verseni. I am in the OG, fresh din brand. Dintre cap sau pajură, ale clar 50 se mi-au luat cu vagabondele schipar. Bag un bom, m-am tripat, pizdele de mine zac. Le dau mâini lângă lac, cu bandana ca Tupac. Full body tatuat, super smart, antrenat să răzbat. Niciodată nu mă las, mai ales că am prins glas. Când pizdele la dans, toate se tragă pe nas. Am cămașe și kawaii. Fut o pizdă stigătaie, îmi fac emoia prin un pai. Oare de ce stai, domnul polițai, știi că sunt mai high. Domnul polițai. Vine! Încă ei pizda lui Lenții. Lenții oriunde care școala vieții. Îmi plac când îi plac luneții. A intrat de la în om și în ea aspar pereții. Ocupat muie într-un Bugatti la lifestyle bitch. Viața mea este un party, cu muzică la boombox. Nigga sunt funky, fume sute de cuie. Gangul meu e sanky. Dansează dame dezbrăcate, rimul raki-taki. 1987, am venit pe lume. Bogdan Morozan, eu spunem pe nume 20, 21, sunt aproape la fel ca turnul Eiffel, făcut din oțel. Visele mele cu puțin praf de stele. Am repetat, am exersat, am învățat neîncetat. În loc să merg, uite cum dansez. În loc să vorbesc, ia auzi cum rimez. Mi se spune des ca ceva în sânge. De-aia uneori mă mișc și eu când văd cum curge. Umplu foi cu stilou, de-au ritm, nu-i dau flow. Că prin microfonul vreau ce pe show. Că eu sunt Bodo, sunt cel mai Bodo și nu mai e un Bodo. Atât de Bodo, că Bodo e Bodo. Bodo e și tu, cine este Bodo?